Ce dimineață frumoasă! Ia să vorbesc eu cu ceilalți, fiindcă am reușit să le iau numărul. Mamă, deci este un dream care zice că eu sunt unul dintre favoritele. Bine, haideți să-l sunăm pe Shadow, parcă. Alo, Shadow, sunt eu, Denis, mă știi, nu? Bine, că nu mă știi. Ok, deci azi ce-am de făcut? Deci trebuie să învăț să folosesc, să creez o bilă și cum să o folosesc. Dar mai întâi o să folosesc bila. Da, știu ce zici, că ne-am întâlnit ieri. Am făcut dimineață și după am mai teleportat la tine. Da. Și să găsesc cele 5 toteme? De ce? Dacă fac bila o să-mi apară cele 5 toteme? Ok, bine, pa. Bun, deci azi fi o zi foarte ciudată. Bun, haideți să activăm puterile. Ok. Bun. Deci, mamă, că e, nu se mă pricep prea bine și nu știu ce cu chestia asta. E prins aici. E ceva care s-a format din greșeală. Și eu nu mă văd asta. Ceva pe aici. În cealaltă parte întotdeauna uit. Așa. Frate, nu sunt bun prin castelul ăsta. E castelul nostru și deja eu nu-l știu. Nu mai lasă-mă, tipule. Dacă nu ies din castel. Aici nu, da. Dar pot să zbăra, frate, să nu-i toc. Bun, deci trebuie să fac pe asupra castelului bine. Deci de-mi zis, mă concentrez și... mi-a ieșit, bine. Acum trebuie să o arunc aici jos și totul va merge. Toate mine? Câte sunt? 1, 2, 3, 4, 5. Bun, deci sunt 5. Toteme. O să pun și unul aici. Deci, este totemul ferii, totemul a cosmului și a spațiului, totemul naturii, totemul luminii și timpul. Așa, astea sunt totemele. Și trebuie să le țin în siguranță, așa că o să le țin aici, la mine. Deja m-am învățat unde mi-e locul. Trebuie să văd unde e figura asta de pe castel. După și aici mi-e locul secret. Știi ceva? Cred că o să încerc să repar acolo sus. Aici unde mi-e... Da, știam eu că aici o să se refacă. Unde e sabia magică. O să o iau eu astea. Le mut pe toate aici. Bun, și pun aici totemele.
Bun, ai sunt în siguranță. Păi mâine va trebui să mă duc la școală. Fiindcă asta a fost o mini-vacanță pentru mine, fiindcă până mă mut. Totuși îmi plac hainele mele și spatele. Am cele mai drăguțe haine din lume. Ce pot să spun? Foarte drăguțe. Știu că pe undeva pe aici se coboră. Nu mai știu pe unde. N-am chef să sar de aici. Și dacă știu să mă prind bine, tot n-am chef. Sunt deasupra camerei părinților mei. Ciudat. De aici sus sunt băile. Parcă aici era. Nu știu de așa că să fac o bazin. Că așa am dreptul la un dor. Duc pe aici prin spate. Da, probleme. O să repar eu asta oricum. O să las așa. Nu știu, o să văd eu, o să pun poate ceva de decor. Păi, acum că am rezolvat totul, o să mă pun la culcare. O să fac noaptea. N-ai tus. Și, asta m-a durut. Ce a fost asta? Poate niște halucinații. E ce să mă primesc un pic cu puterile. Asta e, n-am ce să fac. Deci, cum zici, da. N-ai tus.